Începând cu data de 30 iunie, 12 familii de tineri din comuna Ninoasa se bucură de noi locuințe. 4 blocuri ANL au fost construite în ultimii ani în Viforâta. 3 sunt locuite deja de ani buni, iar cheile pentru cel inaugurat anul acesta au fost predate tinerilor familii în data de 30 iunie. Ne aflăm într-un moment deosebit de important pentru comunitatea Ninoasa și care spun eu că ne plasează pe primul loc în județul Dâmbovița și cred eu și printre primele locuri în țară în ceea ce privesc locuințele pentru tineri. Așadar, la Ninoasa anul trecut s-a inaugurat construcția celui de-al 4-lea bloc ANL, după celelalte 3 care sunt locuite de câțiva ani buni. Cel de-al 4-lea bloc unde locatarii au primit astăzi cheia de la locuințe. Acest bloc este construit prin Autoritatea Națională pentru Locuințe, în colaborare cu Consiliul Local, cu Primăria Ninoasa, prin grija domnului primar care a considerat acest proiect un proiect de suflet. Așadar, tinerii care nu aveau o locuință proprie beneficiază de program și astăzi au primit cheia un număr de 12 familii. Toată lumea e încântată, blocul arată foarte bine, bineînțeles, fiind nou. Le urăm cedere plăcută, să-l stăpânească sănătoși și numai bine. Încurajăm proiecte de acest gen și intenționăm ca pe viitor, din spusele domnului primar, să reușim să inițiem, să continuăm acest proiect de creare de locuințe pentru tineri. Tinerele familii au fost bucuroase să pășească pentru prima oară noua lor locuință și în noua lor viață. Suntem încântați, este mai mult decât ne așteptam și sperăm să avem o ședere plăcută. Arată bine, sunt destul de spațioase, nu ne așteptam să fie așa de bine finisate și sunt chiar ok, nu ne așteptam. Cum arată noua casă? Arată foarte frumos, este o casă spațioasă, este exact pentru familia mea. Chiar nu mă așteptam să fie așa de spațioasă și de bine închegată, cum să spun. Camerele sunt foarte mari, sunt toate condițiile pe care le puteam găsi la un apartament și de aceea chiar vrem să-i mulțumim în numele familiei mele, domnului primar, primăria Ninoasa și Consiliul Local al localității Ninoasa.